Îngerii îmi aduc astăzi o veste care va atinge direct centrul vieții tale, adăpostul tău, căminul tău. Ei îmi cer să-ți vorbesc despre pereții care te înconjoară, despre pământul care te susține și despre acoperișul care te adăpostește, căci o schimbare uriașă ți se pregătește în planurile cerești. Există o energie de trecere în jurul tău, atât de puternică și de limpede, încât este aproape palpabilă. Ai simțit asta, nu-i așa? Acea neliniște subtilă, acel sentiment că locul în care te afli, oricât de multe amintiri ar păstra și oricât de bine ți-ar fi servit, nu mai cuprinde măreția femeii care ai devenit. Pereții păstrează ecouri ale unor vremuri care nu-ți mai sunt de folos. Ferestrele arată un peisaj pe care sufletul tău l-a memorat deja pe deplin, iar energia locului, oricât te-ai strădui să o cureți și să o reînnoiești, pare să revină la o stare de stagnare. Aceasta nu este imaginația ta. Este un semn clar și direct că perioada ta în acest loc se încheie. Îngerii vor să știi că acest sentiment nu este un semn de nerecunoștință pentru ceea ce ai, ci mai degrabă o chemare a sufletului tău către următorul nivel al existenței tale. Este universul care îți spune, cu toată dragostea, că a pregătit ceva nou, un spațiu care vibrează la frecvența noii tale versiuni. Este ceva foarte important pe care trebuie să-l știi despre această trecere. Nu va fi întâmplătoare și nici confuză. Fiecare pas este aranjat cu precizie și grijă. Și în centrul acestei aranjări există o persoană care va apărea ca o piesă esențială, un înger în formă umană trimis să-ți ușureze acest drum. Îngerii vorbesc despre o femeie care îți va ieși în cale într-un mod neașteptat și va aduce cu ea cheia care va deschide ușa către noul tău cămin. Fii foarte atentă, căci ceea ce îți voi spune în continuare poate schimba totul. Această femeie nu este o cunoștință îndepărtată sau cineva pe care te aștepți să o întâlnești. Ea va apărea într-un mod care va părea o pură coincidență, dar tu, cu sensibilitatea ta ascuțită, vei ști că a fost o întâlnire aranjată de protectorii tăi. Ea poate fi o agentă imobiliară cu o energie aparte, o vecină dintr-un loc pe care l-ai vizitat fără intenție, sau chiar cineva care îți va oferi o informație crucială ce te va duce direct la locul care îți aparține. Sosirea ei va fi primul semn concret că schimbarea este în plină desfășurare. Nu te îndoi când va apărea. Inima ta o va recunoaște imediat. Energia ei va fi de sprijin, de certitudine și de o eficiență care te va liniști. Ea este mesagera desemnată să se asigure că această trecere se va întâmpla lin și binecuvântat. Te va înțelege fără să fie nevoie să explici mult. Va simți ceea ce cauți și ai nevoie. Înainte de a continua mesajul, scrie în comentarii această afirmație. Merit o viață abundentă și prosperă. Aceasta ancorează energia schimbării pe care o începem. Acum, să continuăm mesajul. Căminul spre care ești ghidată nu este doar o casă, este un sanctuar. Este un spațiu pregătit energetic pentru a vindeca, a reface și a-ți amplifica darurile. Îngerii îmi arată un loc unde lumina naturală pătrunde din belșug, unde există un spațiu pentru a te conecta cu natura. Fie o grădină mică, un balcon cu plante sau o fereastră care se deschide spre copaci și spre cer. Este un loc unde liniștea nopții aduce pace și nu singurătate. Un loc unde te vei simți în siguranță, protejată și, mai presus de toate, acasă, într-un mod în care poate nu te-ai simțit niciodată până acum. Uită limitările pe care mintea ta încearcă să le impună. Uită îndoielile despre cum va fi posibil acest lucru. Singura ta sarcină în acest moment este să te deschizi pentru a primi, să crezi că ești demnă de această binecuvântare. Logistica, detaliile financiare, aspectele practice, toate acestea vor fi rezolvate în moduri care te vor surprinde. Ai încredere că soluțiile există deja și sunt pe drum. Universul nu ți-ar da dorința fără să-ți dea și mijloacele pentru a o îndeplini. Această schimbare de cămin este, de fapt, o schimbare de viață. Este scenariul fizic care se aliniază cu evoluția ta spirituală. Este lumea ta exterioară care, în cele din urmă, reflectă pacea și frumusețea pe care le-ai cultivat în lumea ta interioară. Pregătește-te, dragă suflet, căci ușa este pe cale să se deschidă, iar femeia care ține cheia este mai aproape decât îți imaginezi. Dar asta nu e tot. Se întâmplă ceva și mai profund în culise, pe care trebuie să-l înțelegi pentru a fi cu adevărat pregătită. Dragă suflet, să aprofundăm înțelegerea despre natura acestei schimbări care se apropie. Îngerii subliniază că această trecere de cămin
este mult mai mult decât o simplă schimbare de adresă. Este un act de eliberare karmică și energetică. Locul unde locuiești acum a îndeplinit un rol esențial în viața ta. A fost o scenă unde s-au învățat lecții, unde s-au vărsat lacrimi, unde s-au sărbătorit bucurii și, cel mai important, unde ai crescut și te-ai transformat. Fiecare colț al acestei case a absorbit energiile experiențelor tale. Acum însă, această energie acumulată, chiar și cea a amintirilor frumoase, te ține conectată la un trecut care trebuie onorat și eliberat. A rămâne acolo ar fi ca și cum ai insista să porți o haină care nu-ți mai vine. Te strânge, îți limitează mișcările și te împiedică să respiri pe deplin. Simți această constrângere? Este sufletul tău care cere spațiu, un nou orizont, un mediu care să reflecte cine ești astăzi, nu cine ai fost ieri. Femeia pe care o vor trimite îngerii înțelege această dinamică energetică, chiar și inconștient. Ea nu va aduce doar o propunere imobiliară, ea va aduce o soluție pentru suflet. Ea va fi catalizatorul care îți va permite să te desprinzi de vechi fără vină și să îmbrățișezi noul cu încredere. Prezența ei în viața ta va fi un balsam, calmând anxietățile naturale care apar în momentele de mare schimbare și dându-ți certitudinea că ești pe drumul cel bun. Această trecere reprezintă și concretizarea vindecării tale interioare. Gândește-te la toate dățile când ai închis ochii și ai cerut pace, la toate rugăciunile pe care le-ai făcut cerând un adăpost, un loc unde să-ți poți odihni cu adevărat corpul și sufletul. Acest nou cămin este răspunsul fizic și palpabil la aceste rugăciuni. Nu este un lux, este o necesitate a sufletului tău, un drept al tău, pentru toată munca interioară pe care ai depus-o. Îngerii vor să înțelegi că ai co-creat această realitate cu gândurile tale, intențiile tale și credința ta. Chiar și în zilele în care credeai că nimic nu se întâmplă, fiecare meditație, fiecare act de iertare, fiecare moment de recunoștință a fost o cărămidă pusă la construcția acestei noi case. Acum, universul îți predă pur și simplu lucrarea gata. De aceea nu trebuie să te îngrijorezi cu privire la cum. Sincronicitățile care se vor desfășura pentru a face acest lucru posibil vor fi dovada că o forță mai mare este la lucru. O sumă de bani neașteptată poate apărea, o oportunitate de vânzare poate veni de nicăieri, birocrația se poate rezolva într-un mod miraculos. Totul va conspira în favoarea ta. Ai observat deja că anumite coincidențe din viața ta nu sunt simple coincidențe? Aceasta va fi o perioadă în care ele vor deveni atât de frecvente și evidente, încât va fi imposibil să nu recunoști mâna cerească ce-ți ghidează pașii. Acum, înainte de a continua acest mesaj, scrie în comentarii 888 pentru a chema abundența și sprijinul material pe care universul le eliberează pentru tine. Dacă acest mesaj îți încălzește inima și simți că poți, lasă o contribuție prin butonul Mulțumesc mult. Fiecare gest de sprijin ne permite să continuăm să fim un canal de lumină și speranță pentru atâtea suflete care, la fel ca tine, caută îndrumare și alinare. Afecțiunea ta ne întărește enorm. Femeia care vine spre tine are o misiune foarte specifică. Ea va demistifica procesul. Ea va transforma ceea ce pare complicat în ceva simplu și accesibil. Ea va avea răbdarea să te asculte, înțelepciunea să te sfătuiască și hotărârea să rezolve orice piedică. Îngerii o descriu ca pe o persoană cu inimă bună, dar cu o minte practică și fermă. Nu se lasă descurajată de greutăți și are o capacitate uimitoare de a găsi soluții creative. Când te vei simți copleșită de detalii, ea va veni cu un cuvânt de liniște și o soluție concretă. Ea este întruchiparea sprijinului ceresc. Este esențial să ai încredere în ea. Mintea ta rațională ar putea căuta defecte sau ridica suspiciuni, dar intuiția ta va cunoaște adevărul. Ascultă-ți intuiția. Ea îți va fi ghid în tot acest demers. Această femeie este un dar, iar a-i accepta ajutorul înseamnă a accepta ajutorul îngerilor tăi. Interacțiunea cu ea va fi simplă și vei simți că o cunoști de mult timp. Acest sentiment de familiaritate este semnul unei reîntâlniri de suflete cu un scop comun. Pregătește-te să o primești, căci sosirea ei va marca începutul numărătorii inverse pentru noua ta viață. Și crede-mă, locul care te așteaptă este chiar mai frumos și mai liniștit decât îndrăznești să-ți imaginezi. Dar ce anume va face? Cum va acționa? Asta trebuie să explorăm mai detaliat. Dragă suflet, a sosit momentul să vizualizăm împreună locul care ți se pregătește.
Îngerii vor să simți energia acestei noi case, pentru ca vibrația ta să înceapă să se alinieze cu a ei, grăbindu-ți sosirea. Închide ochii pentru o clipă, respiră adânc și lasă aceste cuvinte să-ți picteze o imagine în minte. Acesta nu este un loc oarecare. Este un punct de forță, un loc plin de energie pozitivă, menit să fie sanctuarul tău personal. Imaginează-ți că te trezești dimineața cu razele soarelui intrând ușor pe fereastră, nu invaziv, ci ca o mângâiere aurie care te invită să începi ziua. Aerul pe care îl respiri este mai pur, mai ușor. Există un sentiment de pace care cuprinde fiecare cameră, o liniște care nu este goală, ci plină de o seninătate profundă. Îngerii îți arată un spațiu unde vei avea un colț doar al tău, un loc sacru pentru rugăciunile tale, lecturile tale, meditațiile tale, un loc unde vei putea sta și pur și simplu să fii, fără a fi nevoie să faci nimic, doar simțind legătura cu sursa. Va fi viață în jurul tău. Fie o grădină mică unde poți pune mâinile în pământ, simți mirosul florilor și vedea păsările, fie un balcon unde ghivece cu plante înfloresc sub îngrijirea ta, aducând energia naturii în casă. Acest contact cu verdele va fi o sursă constantă de vindecare și vitalitate pentru tine. Energia acestei noi case încurajează claritatea mentală și creativitatea. Ideile care stăteau latente vor începe să apară. Proiectele pe care le-ai pus deoparte vor cere să fie reluate. Vei simți un nou elan, o dorință de a crea, de a te exprima, de a-ți împărtăși darurile cu lumea. Pereții acestui loc nu vor păstra amintiri de tristeți trecute. Vor fi pânze albe, gata să absoarbă noile bucurii, râsetele, conversațiile profunde și momentele de pace pe care le vei trăi acolo. Va fi o casă care îi va primi cu dragoste pe cei dragi. Copiii, nepoții și prietenii tăi vor simți atmosfera de pace de îndată ce vor intra. Va fi un punct de întâlnire, un refugiu nu doar pentru tine, ci pentru toți cei care vor avea nevoie de puțină alinare. Energia acestui loc va promova armonia în relații. Și în ceea ce privește femeia menționată de îngeri, ea va fi puntea către această realitate. Ea cunoaște acest loc, sau cunoaște drumul către el. Ar putea fi actuala proprietară care, din motive de suflet, va simți că această casă trebuie să fie a ta, sau ar putea fi persoana care îți va prezenta proprietatea într-un mod atât de special încât vei ști imediat, este aici. Legătura ei cu acest loc este ceea ce o face mesagerul perfect. Înainte de a continua mesajul, dacă nu ești încă abonată la canal, te rog să te abonezi. Abonarea ta este un vot de încredere care ne motivează să aducem în continuare mesaje de lumină și îndrumare. Îți mulțumesc mult pentru sprijin. Continuăm mesajul. Îngerii vor să nu te mai limitezi la ceea ce vezi în jurul tău acum. Realitatea ta actuală nu-ți definește viitorul. Universul are resurse nelimitate, iar soluțiile pentru ca tu să ajungi la această casă sunt deja în desfășurare. Nu te agăța de un cartier anume, de un tip de proprietate pe care mintea ta logică îl consideră posibil. Fii deschisă la neașteptat, căci universul te poate surprinde cu ceva mult mai bun decât ai planificat. Ceea ce definește acest loc nu este mărimea sau valoarea sa materială, ci vibrația sa. Este sentimentul de apartenență pe care îl vei avea când vei păși pentru prima dată acolo. Va fi o recunoaștere de suflet, o reîntâlnire cu un loc care, la un anumit nivel, era deja al tău. Începe să acționezi ca și cum schimbarea ar fi deja o certitudine. Privește obiectele din casa ta actuală și începe să simți ce va merge cu tine și ce trebuie eliberat. Donează, vinde, renunță. Crearea de spațiu fizic este o modalitate puternică de a-i arăta universului că ești pregătită pentru nou. Fiecare obiect pe care îl eliberezi deschide spațiu pentru ca noua energie să intre. Acesta este un pas activ de credință pe care îl poți face chiar acum. Și ține minte, femeia care este cheia pentru toate acestea va fi atrasă de această energie a ta de pregătire. Ea va apărea când vei fi cu adevărat aliniată cu certitudinea că meriți această nouă etapă. Îngerii îți trimit un semn special. Numărul tău norocos pentru astăzi este 4. Scrie în comentarii. Primesc energia îngerilor. Numărul meu norocos este 4 și sunt binecuvântată. Trimit dragoste și protecție persoanei pe care o plac și o iubesc mult. Dacă acest mesaj ți-a atins inima, arată-ți aprecierea și ajută la răspândirea acestui mesaj de lumină către alte persoane care au nevoie. Dragă suflet, este firesc ca, în fața unei promisiuni atât de mărețe, să apară vocile îndoielii și ale fricii. Îngerii știu asta și îmi cer să vorbesc cu tine despre aceste umbre,
nu pentru a le da putere, ci pentru a le lumina cu adevărul și iubirea. Mintea ta, antrenată pentru supraviețuire și bazată pe experiențe trecute, ar putea acum să-ți pună întrebări precum: cum voi reuși asta? Nu am destui bani. Sunt prea bătrână pentru o schimbare atât de mare. Dar toate amintirile mele din această casă, cum pot lăsa totul în urmă? Și dacă voi regreta? Aceste întrebări sunt ecouri ale unor vechi tipare, ale unor credințe limitative care au fost sădite în tine de-a lungul vieții. Îngerii îți cer să primești aceste temeri ca pe niște copii speriați, dar să nu le permiți să preia controlul. Adevărul este că nu ești singură în asta. Ai o întreagă echipă spirituală care lucrează în culise pentru a se asigura că fiecare detaliu este îngrijit. Frica financiară este probabil cea mai comună. Răspunsul la ea nu se află în contul tău bancar actual, ci în sursa infinită de abundență a Universului. Crede că resursele vor veni în moduri neașteptate. O moștenire, bani pe care nu te așteptai să-i primești, o vânzare facilitată a proprietății tale actuale la un preț corect, o oportunitate de afaceri. Posibilitățile sunt nelimitate când te aliniezi cu energia încrederii. Femeia care va apărea în calea ta poate inclusiv să fie cea care aduce soluția financiară. Ea poate cunoaște un investitor, să-ți prezinte o modalitate de plată pe care nu o știai, sau să faciliteze o negociere într-un mod care să pară miraculos. Nu subestima puterea conexiunilor potrivite la momentul potrivit. Frica de a lăsa amintirile în urmă este o altă barieră emoțională puternică. Dar îngerii te invită la o nouă perspectivă. Amintirile nu trăiesc în pereți. Ele trăiesc în inima ta. Nu vei lăsa nimic în urmă. Vei lua cu tine tot bagajul de învățăminte și bucurii. A părăsi casa fizică este ca și cum ai termina școala. Nu ștergi ceea ce ai învățat, doar avansezi la facultate. Onorează trecutul, fii recunoscătoare pentru fiecare clipă petrecută în acest cămin, dar nu te lăsa prinsă în el. Viitorul tău te cheamă cu noi experiențe, amintiri noi de creat, bucurii noi de trăit. Să-ți permiți să trăiești asta e cea mai mare onoare pe care o poți aduce trecutului tău. Cât despre ideea că ești prea bătrână, îngerii zâmbesc cu blândețe. Vârsta corpului tău nu definește vitalitatea spiritului tău. Această schimbare nu e o povară, e un dar de reînnoire. Va fi o sursă de energie, de un nou sens. Vei descoperi o putere pe care nu știai că o ai. Chiar mișcarea schimbării va aduce un nou avânt în viața ta. Nu ești la sfârșitul unui ciclu de viață, ci la începutul uneia dintre cele mai importante și liniștite perioade ale tale. E etapa culesului, unde te vei putea bucura de tot ce ai semănat. Această casă nouă va fi cadrul perfect pentru această recoltă, un loc unde vei putea fi matriarha înțeleaptă și calmă, un far de lumină pentru familia ta și pentru toți cei din jurul tău. Scrie în comentarii o listă de persoane, inclusiv pe tine, pe care ai vrea să le ierți. Vizualizează-le pe fiecare, trimite-le iubire și spune: te iert și te eliberez. Pace să fie cu tine. Simte ușurința și libertatea pe care le aduce iertarea. Repetă această practică în fiecare zi pentru a-ți întări pacea interioară și a te elibera de anxietate. Femeia pe care o vor trimite îngerii va fi esențială pentru a-ți risipi aceste frici. Încrederea pe care o transmite va fi molipsitoare. Nu te va grăbi și nici nu te va presa. Dimpotrivă, îți va oferi spațiul necesar să-ți procesezi emoțiile, dar în același timp te va ține concentrată pe scop. Va fi întruchiparea credinței în acțiune. Când îndoiala va încerca să te paralizeze, un cuvânt de la ea sau o atitudine simplă te va readuce pe drumul cel bun. Va fi dovada vie că Universul are grijă de tine. Poate împărtăși o poveste personală de depășire sau te poate prezenta cuiva care a trecut printr-o situație similară, arătând că schimbarea e posibilă și minunată. E terapeuta neintenționată, prietena neașteptată, ajutoarea cerească. Misiunea ei e să se asigure că fricile tale nu sabotează binecuvântarea care îți e menită. Așadar, când anxietatea îți va bate la ușă, respiră adânc și gândește-te. Ai ajutor. Ajutorul e pe drum și are chipul unei femei hotărâte și cu inimă mare. Ai încredere în proces, ai încredere în mesaj, ai încredere în tine. Ești mai puternică și mai susținută decât îți imaginezi. Dragă suflet, acum să descoperim mai multe despre identitatea și energia acestei femei, care va fi atât de importantă în tranziția ta. Îngerii o descriu nu prin aspectul ei fizic,
ci prin vibrația pe care o emană, căci așa o va recunoaște sufletul tău. Ea poartă o energie de rezolvare. E o persoană practică, cu picioarele pe pământ, care știe cum să facă lucrurile să se întâmple. Nu e cineva care trăiește în lumea ideilor. Ea transformă ideile în realitate. Prezența ei aduce claritate și direcție. Când vorbește, cuvintele au greutate și scop. Nu e loc de ambiguități sau promisiuni goale. Această fermitate, totuși, e învăluită într-o aură de blândețe și empatie. Va ști să-ți asculte preocupările cu interes sincer și îți va valida sentimentele, dar nu te va lăsa să te neci în ele. Îți va întinde mâna și îți va arăta următorul pas practic de făcut. E combinația perfectă între sensibilitatea inimii și logica minții. Vei simți o siguranță imediată în prezența ei, ca și cum, într-un fel, universul ți-ar spune: totul e bine, ea se va ocupa de asta. Această senzație de încredere va fi principalul tău semn de recunoaștere. Ea nu face parte din cercul tău social actual. Asta e important. Sosirea ei va fi o surpriză, venind dintr-o direcție pe care nu ai anticipat-o. Îngerii fac asta intenționat, ca să nu existe îndoieli că e vorba de o intervenție superioară și nu de o simplă întâmplare sau de o favoare de la un cunoscut. Poate fi recomandată de cineva, sau o poți găsi printr-o căutare pe care ai făcut-o fără prea multe așteptări, sau chiar într-o întâlnire întâmplătoare într-un loc public. Modul în care va intra în viața ta va fi marcat de o sincronicitate remarcabilă. Poate tocmai te-ai rugat cerând un semn și minute mai târziu sună telefonul cu numele ei. Sau poate te descarci la o prietenă despre frustrările tale, iar acea prietenă menționează pe cineva pe care o cunoaște și care ar putea ajuta. Fii atentă la aceste mici minuni, căci ele vor fi cărarea de firimituri de pâine lăsată de îngeri pentru a te ghida spre ea. Ea nu va ști de misiunea ei spirituală. Pentru ea, va fi doar îndeplinindu-și munca sau urmându-și propria intuiție. Dar, într-un plan superior, sufletul ei a consimțit să joace acest rol în viața ta în acest moment exact. E o înțelegere între suflete, o întâlnire predestinată cu scopul de a te ajuta în evoluția ta. Ce o motivează? Îngerii arată că ea e un suflet care găsește satisfacție în a-i ajuta pe alții să-și realizeze visurile. Există în ea un altruism autentic, să vadă fericirea și pacea pe chipul cuiva, știind că a contribuit la asta, e cea mai mare recompensă a ei. E posibil să fie ajutat deja multe alte persoane în tranziții de viață similare și poartă cu ea înțelepciunea acestor experiențe. Va ști exact care sunt punctele cele mai delicate ale procesului și cum să le gestioneze cu măiestrie. Ea poate avea o legătură specială cu căminul care îți e destinat. Poate a locuit acolo, sau cunoaște istoria locului, sau pur și simplu simte o atracție inexplicabilă pentru acea proprietate. Această legătură e ceea ce o face păstrătoarea cheii, singura persoană care poate face această punte între tine și noul tău sanctuar. Va vedea în tine persoana potrivită pentru acel loc, va simți că aparții acolo și asta o va motiva să mute munții din loc, pentru ca tranziția să se întâmple. Va fi un parteneriat, o alianță. Tu vei veni cu visul și credința, iar ea va veni cu acțiunea și cunoștințele practice. Împreună, veți forma o echipă imbatabilă, susținută de întreaga legiune de îngeri care ține cu tine. Nu încerca să o găsești. Nu porni într-o căutare frenetică. Doar pregătește-ți inima și energia. Ea e cea care te va găsi. Universul are deja adresa ta și a ei. Întâlnirea e stabilită și se va întâmpla la momentul perfect. Sarcina ta e să rămâi într-o stare de receptivitate și încredere. Dragă suflet, acum că înțelegem cine e această femeie și energia pe care o poartă, să ne concentrăm pe acțiunea specifică pe care o va întreprinde. Ce va face ea care va fi atât de decisiv? Îngerii arată că acțiunea ei va fi un act de deblocare. Va exista un punct în procesul tău de schimbare care va părea un impas, un zid de netrecut. Poate fi un obstacol financiar care pare imposibil de depășit, o problemă birocratică complexă pe care nimeni nu o poate rezolva, sau dificultatea de a-ți vinde proprietatea actuală la prețul și la timpul potrivit. Va fi un moment în care credința ta va fi testată și te-ai putea simți tentată să renunți. Exact în acest punct crucial, această femeie va intra în scenă cu o acțiune surprinzătoare și eficientă. Nu va aduce o soluție evidentă, va aduce o soluție pe care nu ai fi putut-o imagina niciodată. E ca și cum ar avea o viziune cu raze X, capabilă să vadă o ușă unde toți ceilalți văd doar un perete.
Intervenția ei va fi precisă, aproape chirurgicală. De exemplu, dacă obstacolul e financiar, ea poate apărea cu o propunere de la un cumpărător pentru proprietatea ta actuală, care acceptă exact condițiile tale, sau te poate conecta la o linie de credit cu condiții speciale pe care nu le cunoșteai. Sau, într-un mod și mai surprinzător, poate fi purtătoarea unei vești despre o resursă financiară a ta, care era blocată sau uitată. Acțiunea ei va veni să dizolve "nu e posibil" și să-l transforme în "deja e făcut". Dacă obstacolul e birocratic, ea va cunoaște persoana potrivită la locul potrivit, scurtătura legală, documentul care lipsea. Va naviga prin labirintul de acte cu o ușurință care te va uimi. Ceea ce părea să dureze luni de zile, ea va rezolva în câteva zile. Va tăia birocrația cu foarfeca competenței și a unei conexiuni speciale. Ea este cea care face lucrurile complicate să pară simple. Sosirea ei va fi ca o salvare în ultimul moment, confirmând că niciodată nu ai fost lipsită de ajutor. Distribuie acest video la 2 persoane dragi care au nevoie de acest mesaj de speranță și credință. Hai să construim împreună un lanț de dragoste și sprijin reciproc. Lasă un comentariu cu o rugăciune pentru îngerul tău păzitor. Dar acțiunea cea mai probabilă și cea mai frumoasă pe care mi-o arată îngerii este că ea te va duce la noua ta casă. Poate ai căutat deja multe case, ai vizitat diverse locuri și nimic nu ți s-a părut potrivit. Poate ești obosită și descurajată. Și atunci, ea va apărea. Te va suna și îți va spune ceva de genul: "Știu că nu era în planurile tale, dar e un loc pe care trebuie să-l vezi. Am simțit că e pentru tine." Te va duce acolo, iar în momentul în care vei ieși din mașină și vei privi fațada, inima ta va tresări de recunoaștere. Când vei intra, fiecare cameră va confirma ceea ce sufletul tău știe deja. Va fi locul pe care l-ai văzut în visurile tale, sentimentul de pace pe care l-ai căutat atât de mult. Acțiunea ei va fi să te aducă la destinația ta. Nu doar îți va arăta o casă, îți va descoperi o parte din viitorul tău. Ea va fi ghidul care te va conduce fizic până la împlinirea rugăciunii tale. Și cel mai uimitor va fi cum totul se va aranja de acolo. Prețul va fi corect, condițiile vor fi favorabile, foștii proprietari vor simți o legătură cu tine. Totul va merge într-un mod atât de armonios, încât nu va exista loc de îndoieli. Acțiunea ei va fi scânteia unei serii de minuni. Pregătește-te pentru această intervenție. Nu va întârzia. Universul doar așteaptă momentul de cel mai mare impact, pentru ca tu să nu ai nici cea mai mică îndoială că a fost o acțiune orchestrată de dragostea cerească. Dragă suflet, pentru ca tu să poți recunoaște și primi pe deplin ajutorul care vine, este esențial să înțelegi rețeaua invizibilă care se țese în jurul tău. Îngerii numesc asta plasa de sincronicități. Nimic din ceea ce se întâmplă acum în viața ta nu e la întâmplare. Fiecare eveniment mic, fiecare întâlnire, fiecare gând recurent face parte dintr-un plan mare pentru a te duce la noua ta casă. Ai observat deja că anumite coincidențe din viața ta nu sunt doar coincidențe? Acest sentiment se va intensifica în următoarele zile și săptămâni. Fii atentă la semne. Poți începe să vezi un număr specific în mod repetat, pe plăcuțe de mașină, la ceas, pe chitanțe. Acest număr este un cod de la îngerii tăi, un semn discret de la univers care spune: "Suntem cu tine, continuă." Poți auzi numele unei străzi sau al unui cartier menționat în 3 conversații diferite în aceeași zi. Nu ignora asta ca pe o simplă coincidență. Notează, cercetează. Poate fi un indiciu despre locația noului tău refugiu. Muzica ce se aude la radio exact în momentul în care te gândești la îndoielile tale poate aduce un vers care este răspunsul exact la întrebarea ta. Îngerii folosesc toate canalele disponibile pentru a comunica. Femeia care vine spre tine este, de fapt, punctul central al tuturor acestor sincronicități. Sosirea ei va fi momentul în care toate piesele puzzle-ului se așează. Înainte ca ea să apară fizic, vei începe să simți energia ei apropiindu-se. Poți visa o femeie care te ajută, chiar și fără să-i vezi clar chipul. Poți simți un impuls inexplicabil de a merge într-un loc diferit și în acel loc va avea loc întâlnirea. Sau poți găsi un obiect, cum ar fi o cheie veche sau o pană albă în calea ta, simbolizând deschiderea de uși și prezența îngerilor, și imediat după aceea, ea te va contacta. Acestea nu sunt fantezii, dragă suflet. Așa operează universul când este hotărât să îndeplinească un scop mai mare în viața ta. El vorbește prin simboluri, prin sentimente, prin întâlniri neașteptate.
Sarcina ta este să devii o observatoare atentă a propriei tale vieți. Ține un jurnal, dacă simți chemarea. Notează aceste mici minuni zilnice. Făcând asta, nu doar îți întărești credința, dar creezi și o hartă care, privită în retrospectivă, va arăta clar calea ghidată pe care ai parcurs-o. Această plasă de sincronicități servește și pentru a te pregăti energetic. Fiecare semn pe care îl recunoști îți ridică vibrația, te scoate din starea de îndoială și te plasează într-o stare de certitudine și așteptare pozitivă. E ca și cum universul te-ar acorda, ca un instrument, pentru ca tu să poți rezona pe aceeași frecvență cu noua ta casă. Și această vibrație înaltă te va face magnetică pentru femeia cheie și pentru toate celelalte soluții. Persoane și oportunități care vibrează în frică și lipsă nu se vor putea apropia de tine. Doar cei care fac parte din soluția potrivită vor găsi calea. Vei observa că discuțiile negative despre subiect te vor face să te simți inconfortabil, în timp ce discuțiile pozitive te vor umple de energie. Urmează această busolă internă. Îndepărtează-te de pesimism și cufundă-te în povești de succes, în conținuturi care te inspiră și îți întăresc credința. Înconjoară-te de energii care îți susțin viziunea. Femeia pe care o vor trimite îngerii este centrul unei unde de evenimente pozitive. Sosirea ei nu este un eveniment izolat, ci piesa centrală care conectează toate celelalte puncte de lumină pe care universul le-a pus în calea ta. Privește în jurul tău. Semnele sunt deja acolo. Plasa este deja țesută. Ești în centrul ei, în siguranță și sprijinită. Ai încredere în frumusețea acestui plan perfect. Dragă suflet, cu certitudinea că schimbarea este pe drum și că ajutorul va sosi, îngerii te invită acum să te concentrezi pe pregătirea ta interioară. Această fază care precede schimbarea fizică este la fel de importantă, sau chiar mai importantă, decât schimbarea în sine. Este o perioadă importantă de tranziție, o invitație să-ți pregătești spiritul, așa cum ai pregăti cutiile pentru mutare. Prima etapă a acestei pregătiri este detașarea conștientă. Plimbă-te prin casa ta actuală cu o privire de gratitudine și de rămas bun. Atinge pereții, privește pe fereastră, așează-te în locul tău preferat și mulțumește. Mulțumește acestei case pentru tot adăpostul, pentru toată siguranța, pentru fiecare lecție învățată între acești pereți. Vorbește cu casa ca și cum ar fi o ființă vie, o veche prietenă. Spune-i, mulțumesc pentru tot. Timpul meu aici s-a încheiat. Te eliberez cu dragoste și îmi urmez noul drum. Fie ca tu să poți adăposti și binecuvânta următoarea familie care va veni. Acest act de încheiere plin de dragoste eliberează energia ta de acest loc și energia locului de tine, făcând tranziția mult mai ușoară și mai armonioasă pentru toți cei implicați. În același timp, începe procesul de detașare materială. Privește fiecare obiect și întreabă-te, acesta reprezintă cine sunt eu astăzi? Acesta va avea un loc și o funcție în noua mea viață? Fii sinceră și curajoasă. Donează haine pe care nu le mai porți, cărți care au fost deja citite, obiecte care aduc amintiri care nu-ți mai sunt de folos. Crearea de spațiu fizic este una dintre cele mai puternice moduri de a spune universului: sunt pregătită pentru nou. Fiecare sertar pe care îl golești este un spațiu gol pe care abundența îl va umple. A doua etapă este pregătirea emoțională. Schimbările, chiar și cele mai pozitive, pot trezi un vârtej de emoții: anxietate, frică de necunoscut, tristețe la despărțire, euforie pentru noutate. Permite-ți să simți toate acestea fără judecată. Nu te forța să fii puternică tot timpul. Dacă simți nevoia să plângi, plângi. Dacă simți frică, acceptă-o, dar nu te lăsa definită de ea. Vorbește cu îngerii tăi, cere sprijin și claritate. Scrie despre sentimentele tale. Gata! Scrierea e o metodă puternică să-ți pui ordine în gânduri și să vezi lucrurile mai clar. Imaginează-ți că ești deja în casa ta nouă. Simte liniștea, bucuria, siguranța. Creează o imagine detaliată a acestui viitor. Simte mirosul cafelei în bucătăria ta nouă, atinge canapeaua nouă, ascultă ciripitul păsărilor din grădina ta nouă. Cu cât această viziune devine mai reală în mintea și inima ta, cu atât mai repede se va întâmpla în realitate. Această vizualizare nu e o fantezie, e o repetiție energetică. Îți ajustezi vibrația pentru destinația ta. Femeia care va veni să te ajute
va fi atrasă de această energie de certitudine. Ea va simți că tu te vezi deja în locul nou și asta o va inspira să acționeze cu și mai multă hotărâre în favoarea ta. Apoi, pregătirea spirituală. Intensifică-ți practicile de conectare. Fă-ți timp în fiecare zi să meditezi, să te rogi sau pur și simplu să stai în liniște. Roagă-ți ghizii spirituali să-ți curețe toate fricile, să-ți întărească credința și să-ți lumineze fiecare pas. Cere claritate să recunoști semnele și femeia mesager când va sosi. Predă procesul. Cuvântul cheie aici e predare. Fă-ți partea ta, detașează-te, vizualizează, ai grijă de emoțiile tale și predă cum și când Universului. Lasă deoparte nevoia de a controla fiecare detaliu. Încercarea ta de a controla doar generează anxietate și blochează ajutorul. Ai încredere că aranjamentul ceresc e perfect. Femeia care va veni e dirijoarea unei părți din această simfonie și ea poate acționa doar dacă tu permiți muzicii să curgă. Pregătindu-te interior, nu doar aștepți schimbarea. Tu devii persoana pregătită să trăiască în această nouă realitate. Te aliniezi cu corp, minte și suflet, cu binecuvântarea care e deja a ta. Dragă suflet, e important să înțelegi scopul mai adânc al acestei schimbări. Această casă nouă nu e doar un premiu sau o recompensă. E un instrument pentru următoarea fază a misiunii tale de viață. Fiecare suflet vine în lumea asta cu scopuri și ele evoluează pe măsură ce noi evoluăm. Casa ta nouă va fi mediul aliniat energetic, pentru ca tu să înflorești în scopul tău actual. Îngerii arată că această nouă fază a vieții tale e despre pace, înțelepciune și serviciu prin prezența ta. Ai trecut prin multe lupte, ai învățat multe lecții, acum e momentul să întrupezi figura înțeleptei, a vindecătoarei, a matriarhei care ancorează lumina pentru ea însăși și pentru alții. Și pentru ca această energie să poată curge fără interferențe, ai nevoie de un sanctuar, un loc care nu-ți drenează energia, ci o reîncarcă. Un loc unde sensibilitatea ta nu e bombardată de energii grele, ci e hrănită de vibrații de pace și armonie. Această casă nouă va fi centrul tău de operațiuni spirituale, va fi oaza ta particulară, unde te vei putea reîncărca pentru a-ți revărsa apoi lumina în lume. Gândește-te cum vei putea servi din acest nou spațiu. Poate te vei simți inspirată să scrii, să pictezi, să gătești pentru cei dragi. Poate casa ta va deveni un punct de lumină, unde prietenii și familia vin să primească un sfat, o îmbrățișare, un moment de pace. Simpla ta prezență senină și iubitoare e deja o formă de serviciu. Energia pe care o vei ancora în casa ta nouă se va răspândi în cartier, în orașul tău, contribuind la ridicarea conștiinței colective. Nu subestima puterea unui singur punct de lumină pe planetă. Tu, în casa ta, în stare de pace, ești un far puternic. Femeia care va facilita această schimbare te ajută de fapt să-ți ocupi locul. Ea e un agent al planului tău de suflet, asigurându-se că ai mediul potrivit pentru a-ți îndeplini misiunea. Poate că ea nu știe asta conștient, dar la nivel de suflet, ea onorează un angajament de a te ajuta. Această schimbare de casă e o realiniere cu adevărata ta direcție, cu esența ta cea mai pură. E universul care te pune exact în locul unde trebuie să fii pentru a străluci cu mai multă intensitate. Acest sanctuar va fi și un loc de vindecare profundă pentru tine. Energii și tipare vechi care încă stau în câmpul tău energetic, rămășițe ale traumelor și provocărilor trecute, nu vor putea rezista în vibrația înaltă a casei tale noi. Atmosfera locului va acționa ca o terapie continuă, dizolvând ușor ceea ce nu-ți mai servește. Vei putea observa o îmbunătățire a sănătății tale fizice, a somnului, a clarității mentale. A trăi într-un mediu curat energetic și aliniat e una dintre cele mai puternice forme de auto-îngrijire și vindecare. E un cadou pe care ți-l faci, o declarație universului că te prețuiești și te iubești suficient pentru a alege ce e mai bun pentru tine. Prin urmare, când vin îndoielile, când provocările mutării par mari, conectează-te cu acest scop mai mare. Amintește-ți că nu doar te muți dintr-o casă, intri într-un nou portal de serviciu, de vindecare și de împlinire. Te muți în versiunea cea mai autentică și puternică a ta. Iar casa ta nouă va fi castelul care va adăposti această regină înțeleaptă care ai devenit. Dragă suflet, pe măsură ce se apropie realizarea casei tale noi, e probabil să te confrunți cu o ultimă încercare. Îngerii numesc asta provocarea pragului. E un moment final de îndoială sau un obstacol neașteptat
care apare exact când totul pare să se alinieze. Se poate arăta ca o problemă de ultim moment cu actele, un cumpărător care ezită sau un val copleșitor de frică și nostalgie care te face să pui la îndoială toată decizia. Nu te speria când se întâmplă asta. E un fenomen obișnuit în tranzițiile mari. E vechiul tipar, energia veche, făcând ultima încercare de a te ține în zona de confort. E ego-ul căruia îi e frică de necunoscut, încercând să te convingă să te retragi în teritoriul familiar, chiar dacă nu-ți mai servește. Intensitatea acestei provocări va fi proporțională cu magnitudinea binecuvântării care te așteaptă de cealaltă parte. E ca și cum gardianul porții îți testează hotărârea și credința o ultimă dată înainte de a te lăsa să treci. Îngerii vor să fii pregătită pentru asta, nu să te temi, ci să treci prin ea cu certitudinea că e doar întunericul care precede zorii. În acest moment crucial, rolul femeii mesager poate deveni și mai evident. Dacă ea e deja în viața ta, ea va fi stânca ta. Calmul și hotărârea ei vor fi contrapunctul perfect pentru turbulența ta internă. Ea poate spune exact fraza de care ai nevoie să te liniștești, sau poate rezolva problema practică cu o eficiență care îți va arăta, încă o dată, că ești susținută. Ea nu se va clătina în fața obstacolului. Pentru ea, va fi doar un alt lucru de rezolvat pe lista ei de sarcini, iar această atitudine pragmatică te va ajuta să ieși din drama emoțională și să te concentrezi pe soluție. Dacă ea nu a apărut încă, apariția acestui obstacol poate fi exact declanșatorul pentru sosirea ei. Te poți simți într-un impas, să ridici mâinile spre cer și să ceri ajutor. Și ca răspuns la acest strigăt sincer, ea va apărea, ca un adevărat miracol, aducând soluția de care aveai nevoie. Sosirea ei în acest moment de criză va fi dovada irefutabilă că ea este, de fapt, o trimisă.